Salutare, oameni buni! Suntem din nou împreună la Eu cu Cioc, ca de obicei Diana Zazula și Radu Dărăban. Ceau, Diana! Aș vrea să încep prin a-ți adresa o întrebare care s-ar putea să sune puțin ciudat să eu adresez unei femei, e cam evident răspunsul. Aș vrea să știu dacă ție îți plac tocurile. Tocurile? Da. Evident. Da? Toate tipurile de tocuri? TikTok-uri sau numai tocuri? Numai tocuri. Pe acum nu chiar toate, dar majoritatea. Dacă eu sunt obsedat oarecum de un toc, oare Așa. înseamnă că sunt nebun? Mie îmi place un singur toc. Așa. Așa, și acum ar trebui să-ți răspund dacă ești obsedat sau nu? Nu, dacă sunt nebun. Dacă ești nebun Da, sau nu. Da. Nu cred, acum mai povestește un pic să înțeleg contextul. Contextul e că, sau stai puțin, înainte de context, mai am una bună. Diana, toc. Da. Tocul ăla! Exact, da. M-am prins greu. Tocul ăla, doar că eu sunt doar cu un singur toc, Înțeleg. nu cu două. Nu cu două? Da. Bun. Deci să înțeleg că o să discutăm despre tulburarea obsesiv-compulsivă? Yes! Greu m-am prins. Da, nu, poate că nu m-am exprimat nici eu foarte, foarte bine. Ar fi trebuit probabil să zic de mai multe ori ca să fie repetitiv. Așa, Toc. Da, apropo de Toc, să știi că este un film pe Netflix, cred că chiar așa îi zice, Toc. Da, cel în spaniolă. Da, cel în spaniolă. Nu mi-a plăcut. Nu ți-a Sorry, plăcut? Nu. Acum, sincer, și eu am adormit la el. Mi s-a părut ca prea la teatru. Mi-amintesc că asta a fost concluzia mea. Eu nu țin prea multe minte din film pentru că, spuneam, am adormit undeva după ce a apărut. Este un personaj care sărea peste niște linii, cred că. Da. De fapt, cam toți aveau acolo probleme de tulburare obsesivă-compulsivă. Asta era și ideea. Da. Unii erau puțin mai fani, alții nu. Ce aș vrea să te întreb în primul rând, pentru că și eu am una sau două, pentru public doar una sau două, tulburări obsesivă-compulsive și mi-am dat seama că atunci când vine vorba despre acest subiect într-un grup sau undeva în societate, lumea privește persoanele care suferă de această tulburare parcă puțin ciudat. Sau chiar se gândesc la ei ca niște ciudați. Sunt nebun dacă am niște tulburări obsesiv-compulsive? De ce revii tot timpul la treaba cu nebunia? Că nu... Pentru că am auzit pe cineva care a zis că ia-s nebuni. Înțeleg. Da, acum când discutăm despre tulburare obsesiv-compulsivă, dar prima dată să facem o diferență între ce înseamnă tulburare obsesiv-compulsivă și ce înseamnă tulburarea de personalitate obsesiv-compulsivă, pentru că deși au în componența denumirii acel obsesiv-compulsiv, există o diferență majoră între cele două și în momentul în care se face diagnosticarea celor două tulburări. În momentul în care discutăm despre tulburare obsesiv-compulsivă, discutăm despre două elemente importante. Există obsesiile, adică acestea sunt niște gânduri, impulsuri, imagini recurente și persistente care sunt resimțite la un moment dat ca fiind intruzive de către individ și ele sunt nedorite. Compulsiile, pe de altă parte, sunt comportamente repetitive sau acțiuni care sunt făcute pentru prevenirea anumitor lucruri sau pentru atenuarea acelor obsesii. Asta ar fi un element important în momentul în care discutăm despre tulburarea obsesiv-compulsivă. Pe de altă parte, obsesiile și compulsiile sunt foarte consumatoare de timp pentru individ. Din cauza aceasta, individul resimte un deficit atât pe plan social, cât și pe plan profesional sau pe oricare alt plan. De aceea, deseori, persoanele acestea care suferă de tulburare obsesiv-compulsivă, bineînțeles, aici discutăm de gravitate cumva a tulburării, pot ajunge la evitarea anumitor situații și nu doar datorită ideilor
obsesiilor pe care le au, ci și datorită faptului că sunt cumva izolați de către grup, cumva sunt excluși din grupul respectiv. Și un alt element foarte important în momentul în care discutăm despre criteriile de diagnostic, aceste comportamente și obsesii nu pot fi explicate mai bine de alte, tulburări sau de consumul unor substanțe sau de, să zicem, anumite contexte socioculturale, pentru că sunt cumva, adică ar fi dependente de către contextul sociocultural în care trăim. Dacă discutăm despre tulburarea de personalitate obsesiv-compulsivă, aici accentul se pune pe niște pattern-uri, hai să găsesc cuvântul în română, tipare, așa, care sunt caracterizate de preocuparea pentru ordine, pentru perfecționism, pentru a deține controlul mental și interpersonal, în detrimentul flexibilității, a receptivității și eficienței. Și asta de obicei debutează la vârsta adultă, dar de tânăr adult, adică undeva în jurul a 19-20 de ani și se manifestă în diferite situații și aici discutăm despre deci cel puțin 4 criterii pe care trebuie să le bifeze individul pentru a intra în categoria de tulburare de personalitate obsesiv-compulsivă. Putem să discutăm despre o preocupare pentru detalii, liste, ordine, organizare, programe, în așa măsură încât se uită scopul principal pentru care se face acel lucru. Un alt criteriu ar fi grija excesivă pentru perfecțiune. Deja stai să te gândești, a? Da, mi-a plăcut ultima, pentru că ai dreptate, am și eu câteva tulburări obsesiv-compulsive și dacă stau să mă gândesc bine, nu mai știu de ce le fac. Poate știam la început, dar acum nu mai știu. Hai să vedem în care categorie intră. Pentru că, spuneam, când discutăm de tulburare obsesiv-compulsivă, discutăm despre niște obsesii și compulsiile aferente acestora. Se poate întâmpla în anumite situații să fie doar obsesii, în alte situații doar compulsii, dar și aici o să vedem un pic mai încolo care sunt, cum facem diferențierea între ce înseamnă compulsie sau, de exemplu, ticuri sau anumite mișcări stereotipe și ce înseamnă tulburarea de personalitate obsesiv-compulsivă. Și să nu uităm că anumite trăsături din tulburarea de personalitate obsesiv-compulsivă poate să fie foarte bune. Deci anumite trăsături, nu dacă intri în tulburarea de personalitate. Bun, deci spuneam că grija excesivă pentru cele mai mici detalii, care de foarte multe ori duce la întârzierea sau la chiar nefinalizarea anumitor proiecte, pentru că ești atât de obsedat de a face lucrurile perfect, încât până la urmă ajungi să ratezi foarte multe deadline-uri. Un alt aspect ar fi, și aici discutăm despre acei workaholici, pe mine mă distrează termenul, dar de foarte multe ori persoanele care au tulburare de personalitate obsesiv-compulsivă sunt dedicate muncii și productivității, ceea ce face de foarte multe ori să nu mai aibă timp pentru activități de relaxare. Și toate orele lungi petrecute la muncă nu pot fi explicate de motive financiare, adică nu se duce pentru orele suplimentare care sunt plătite cum sunt plătite pentru că are nevoie de bani, ci pur și simplu simte impulsul acesta de a fi productiv. Un exemplu, chiar și în concedii, deci să presupunem că după mult timp își ia un concediu sau își face un pic de timp pentru relaxare, practic nu se relaxează că își duce altceva să facă pentru a nu simți că pierde vremea. Cam asta ar fi ideea. Un alt aspect ar fi cel care se referă la o rigiditate, uite cum o bâlbâi, morală excesivă și la o inflexibilitate
în materie de etică și valori și aceste comportamente, din nou, nu pot să fie explicate de către contextul sociocultural în care trăim. Adică există niște, reguli morale foarte stricte care să explice genul acela de comportament. Un alt lucru este cel de incapacitate de a arunca obiecte, chiar dacă ele nu au o valoare sentimentală, dar o face pe principiul că poate cândva în viitor o să fie util și atunci de ce l-ar arunca? Și aici trebuie să fim atenți să nu confundăm, pentru că inclusiv în tulburarea obsesiv-compulsivă există o categorie care se referă la colecționarism. Așa îi spune. Și aici diferența constă în volumul foarte mare. Colecționaristul de obicei are foarte multe obiecte care îl pun în pericol, în sensul că nu se mai poate mișca prin casă. Poate ai văzut emisiunile acelea în care erau persoane care efectiv nu mai aveau loc unde să doarmă din cauza multitudinii de obiecte. Și îl pun în pericol pentru că există un risc crescut de incendiu în situația aceasta. Deși de multe ori persoanele, prietenii, familia, celor din mediul celor cu tulburare de personalitate obsesiv-compulsivă se pot plânge de, stivele de reviste care sunt acolo de foarte mult timp și care ocupă mult timp. Dar aici există, să zic, o altă motivație și motivația este aceea cumva de zgârcenie, de a nu risipi, că e posibil undeva pe viitor să am nevoie de treaba respectivă. Dacă îmi permiți foarte, foarte pe scurt, dacă ai vreo 20 de pisici într-un apartament cu 2 camere, e tot un fel de tulburare de acest gen sau e altceva? Nu știu dacă aș pune în categoria de tulburare obsesiv-compulsivă sau de colecționarism, de colecționarism, dar evident există o tulburare. Să știi că mă gândesc pentru luna iunie, că iunie vine, să scriu un articol despre Catwoman. Așa, și acolo să tratez un pic inclusiv tema aceasta, pe lângă faptul că voi discuta despre toate stereotipile care vin legate de femeile care au pisici. Acum, că are o pisică, 2 pisici sau 100 de pisici, așa că lucrez la un articol pentru blog pe tema asta. Sună interesant. Dacă îmi permit să-ți dau un tip, să spun așa, foarte mic. Cred că știu de ce, pentru că le-ai numit Catwoman și mi-am dat seama că ele țin atâtea pisici ca să fie Catwoman și ce poate să-și dorească de fapt Catwoman? Catwoman îl așteaptă pe Batman. Pe Batman, da, absolut. Exact. Sau pe Iron Man. Nu știu dacă ai văzut caricatura aceea cu Catwoman și cu Iron Man. Nu? Este o bătrână care stă cu o pisică în mână, ea este Catwoman, și lângă ea este un bărbat care calcă haine și el este Iron Man. Iron Man, da. Să nu calce pisica. Dacă nu calcă pisica e tot ok. Da. Bun. Așa, am enumerat 5 criterii, îți mai spun 3 criterii pentru diagnosticarea tulburării de personalitate obsesiv-compulsivă. Este cea în care persoana este incapabilă să delege anumite sarcini altora, dar aici ca motivator este că nimeni nu poate să facă lucrurile așa cum le face el. Și am discutat un pic mai devreme despre zgârcenie, dar într-adevăr adoptă un stil de viață care este restrictiv, atât față de sine cât și față de ceilalți, și de obicei strânge banii în ideea în care să-i aibă pentru potențiale situații catastrofale. Adică există o motivație acolo în spate. Și ultima
sau ultimul criteriu se referă la o rigiditate și la o încăpățânare în foarte multe domenii. Și asta, de exemplu, se întâmplă chiar dacă recunoaște, pentru că sunt persoane care recunosc că anumite lucruri pot să fie în beneficiul lor, dar totuși refuză să facă lucrurile într-un alt mod, din cauza faptului că de multe ori auzi ca și argumentare faptul că este contrar principiilor sale și atunci refuză anumite lucruri. Deci pentru aceste persoane există un singur mod bun în care poți să execuți lucrurile. Sunt persoane care respectă ad literam toate regulile, sunt persoane care se decid foarte greu în cazul în care regulile și procedurile pe care le au de urmat nu îi duc în direcția unui rezultat sau unui răspuns evident. Se pierde foarte, foarte mult timp luând o decizie, se pierd în foarte, foarte multe detalii și, bineînțeles, toată treaba asta este în detrimentul lor. Oamenii din jurul lor de foarte multe ori sunt iritați de treaba asta. Deci cred că vorba sau cugetarea lasă-te dus de val nu e un sfat bun pentru aceste persoane. Nu, pentru că nu știu cum să facă, nu știu cum să facă treaba aceasta. Și să știi că prevalența adică în populație, dintre toate tulburările de personalitate, este una care afectează un număr destul de mare de persoane. Deci până la 7% din populația generală poate să fie afectată de această tulburare. Dar aceste persoane care nu se pot lăsa duse de val, ce părere ai? Nu au curajul să facă asta pentru că le este frică de nou, de necunoscut, sau pur și simplu tulburarea lor și gesturile pe care le repetă îi fac să se simtă în siguranță? Este o chestiune de siguranță, dar cu certitudine este un tipar pe care ei l-au învățat și care până la un moment dat le-a adus succes. Este o idee de control în spate. Spuneam chiar de la bun început că una din motivațiile pentru care persistă, să zic, acest pattern este tocmai ideea de control, cumva mental. Ziceam de control mental. Faptul că dacă fac lucrurile în acest fel, mă va duce cu siguranță din punctul A în punctul B, respectiv în relațiile interpersonale, care, deși sunt, să zic, destul de plate din punct de vedere afectiv, pentru persoana aceasta asigură un confort. Spuneai anterior de workaholic și mi-am amintit de o persoană pe care o cunosc oarecum, nu direct, prin intermediul alte persoane, o persoană care are o firmă de succes, are o grămadă de bani pentru că afacerea merge, ca să spunem așa, și care a fost recent, la interval de câteva luni, în 2 concedii, în niște destinații mai exotice, care în mod normal sunt foarte frumoase pentru oamenii obișnuiți sau pentru majoritatea oamenilor, să spun așa, dar persoana respectivă a acceptat să meargă în aceste concedii de dragul familiei, pentru că familia a dorit asta, el nu ar fi dorit sub nicio formă, iar el acolo efectiv se uita pe webcam ce fac angajații la muncă, număra zilele până când se va întoarce. Crezi că poți să clachezi în felul acesta dacă o ții tot așa și pur și simplu nu-i mai permiți creierului tău, sufletului tău să se relaxeze, să ia o gură de aer? Acești oameni, ca majoritatea celor care au o tulburare, nu sunt oameni fericiți. Și în majoritatea situațiilor, odată cu evoluția acestor tulburări, creează din ce în ce mai mult disconfort persoanei respective. Și atunci pot exista situații multiple, fie clachează, fie ajunge să fie izolat, fie ajunge izolat în sensul în care este cumva marginalizat, fie ajunge să fie izolat în ideea de a fi părăsit de cei din jurul său, pentru că genul acesta de persoane, acum nu știu exact care este situația cu acea cunoștință ta, dar aceste persoane care au o tulburare de personalitate obsesiv-compulsivă, de foarte multe ori
au așteptarea și solicitarea pentru cei din jur să se comporte în felul și în modul în care și la standardele pe care el le impune. Și standardele pe care el le impune nu sunt sunt acolo undeva sus, deci nu sunt niște standarde normale. Și acelea standarde le are și vis-a-vis de persoana sa. De foarte multe ori ele sunt foarte critice cu ele însele. Adică nu doar critice cu cei din jur, că nu pot să facă anumite lucruri atât de bine cum le fac ei, ci inclusiv cu ei înșiși. Deci poate se uită în oglindă și le vine să-și tragă o palmă ca să glumim puțin. Spuneai că în principiu persoanele care suferă de diferite tulburări nu sunt fericite. Am găsit pe internet o informație în ceea ce privește aceste tulburări obsesiv-compulsive care spune că s-ar părea că lipsa serotoninei este un motiv care duce la asta. Da, într-adevăr. Acum, la tulburările, dacă discutăm strict de tulburări obsesiv-compulsive, într-adevăr există și aspecte genetice și aspecte neurofiziologice care pot duce la o înclinație sau la o predispoziție în direcția respectivă. Și apropo de concedii și de soare, să știi că am găsit un articol publicat luna trecută, deci în aprilie 2021. O universitate din New York a ajuns la concluzia că lipsa expunerii la soare, de altfel, poate cauza tulburări obsesiv-compulsive. Deci dacă mergeți în concediu, mai ales într-o zonă mai călduță, așa, trebuie să profitați la maxim. Da, dar aici, dacă discutăm despre tulburări obsesiv-compulsive, e important de stabilit cu persoana respectivă gradul de conștientizare, pentru că sunt anumite persoane sau există o categorie de persoane care au o conștientizare bună sau parțială a tulburării sale. Asta înseamnă că este conștient de faptul că în cadrul tulburării obsesiv-compulsive anumite convingeri sunt cu certitudine sau cu o mare probabilitate false și că ar putea sau n-ar putea să fie adevărate. Deci dacă discutăm, de exemplu, despre, obsesia de contaminare și compulsia de spălare, în situația aceasta, persoana poate să fie conștientă chiar și parțial de faptul că pot să pun mâna pe această masă și există o probabilitate destul de mare să nu ajung să mor din cauza aceasta, chiar dacă eu mă spăl de nu știu câte ori pe zi pentru faptul că eu am atins masa aceasta. În schimb, sunt persoane care nu conștientizează faptul că acele obsesii sunt neadevărate sau unele dintre ele sunt chiar delirante. Și atunci, de aici vine discuția și vis-a-vis de dificultatea cu care ajunge să fie tratată această tulburare. Mi-ai făcut intro-ul pentru următoarea întrebare. Am găsit pe internet și vreau să te întreb dacă consider că e o concluzie sau o afirmație prea dură. Practic am văzut acolo că specialiștii spun că tulburarea obsesiv-compulsivă este un tip de boală mentală. Sună prea dur? Este așa, nu este așa? Sau depinde? Depinde. Evident, când discutăm despre o tulburare, luăm... Scuze, mii de scuze. De aceea te și întrebam la începutul emisiunii că crezi că sunt nebun. Da, eu nu m-aș duce neapărat în direcția respectivă, dar adevărul e că nici nu sunt vreo specialistă în tulburarea obsesiv-compulsivă. Drept urmare, eu sunt un pic mai rezervată în a mă duce în, afirmații atât de extreme. Acum, ce știu eu legat de treaba aceasta, că există anumiți factori care predispun în direcția respectivă. Acum, noi am discutat aici despre factorii ce țin de genetică și factorii neurofiziologici, dar dacă discutăm, de exemplu, despre un alt factor de risc, putem aminti temperamentul, pentru că sunt anumite
anumite persoane introvertite care internalizează foarte mult simptomele și există tendința mare către emoții negative și de inhibiție în copilărie a anumitor comportamente. Și de aici, după aceea, să dezvolte tulburare obsesiv-compulsivă. De asemenea, putem să discutăm și în majoritatea situațiilor sau în foarte multe situații despre factori de mediu. O tulburare obsesiv-compulsivă poate să se nască în urma unui abuz fizic, în urma unui abuz sexual, din copilărie sau alte evenimente stresante sau traumatizante. De exemplu, o boală foarte gravă din care își revine persoana respectivă în copilărie, o mamă care este foarte grijulie, poate să inducă acelui copil tulburare obsesiv-compulsivă. Sau, de exemplu, nu știu, în urma unui stres foarte puternic în tinerețe, pentru că de obicei aici discutăm de persoane tinere care după aceea duc pe parcursul vieții această tulburare. Mai rar se întâmplă ca persoane după 35 de ani sau persoanelor după vârsta de 35 de ani să debuteze această boală. E mai rar, dar se poate întâmpla. Și atunci, nu știu, un eveniment traumatizant, cum ar fi un viol sau, nu știu, o persecutare la școală, pentru că inclusiv asta poate să ducă către o tulburare obsesiv-compulsivă. Bineînțeles că și aici putem să intrăm un pic în faptul că anumite persoane și de foarte, foarte multe ori se întâmplă ca cei care dezvoltă o tulburare obsesiv-compulsivă să aibă asociate ticuri sau să înceapă cu ticuri, după care să ajungă la o tulburare obsesiv-compulsivă. Ticuri nervoase, nu? La asta te referi? Da, ticuri. Da. Ticuri ca și... hai să vedem cum să o definesc. Dacă sunt ticuri nervoase, pot să-ți dau eu N exemple, pentru că la mine așa a început, ticuri și apoi tulburarea. De obicei asta este parcursul și un alt aspect legat apropo de treaba asta, să știi că cel puțin în Statele Unite, pentru că acum DSM-ul, care este manualul de diagnostic, să zic, care ajută atât psihiatrii cât și psihologii în momentul în care ajung să diagnosticheze și să facă diagnosticul diferențial pe anumite tulburări, vine din America și atunci foarte multe studii sunt făcute pe populația din America, dar există o prevalență destul de mare, undeva până la 12%, dacă țin eu bine minte, majoritatea fiind, aici tulburarea obsesiv-compulsivă afectează mai mult persoanele de sex masculin decât persoanele de sex feminin și vârsta medie de debut este undeva la 19,5 ani. Undeva băieții încep să dezvolte tulburarea aceasta în jurul vârstei de 10 ani. Cam atât de mică este vârsta, să zic, la care începe să debuteze această tulburare. În general, părinții sau persoanele din jur observă prima dată compulsiile, pentru că pe acelea le vede, sunt mai ușor de văzut. La adulți e un pic mai dificil de depistat aceste compulsii, dar la copii de obicei așa începe diagnosticarea, prin observarea compulsiilor. Și bineînțeles că natura obsesiilor, a gândurilor obsesive, diferă foarte mult de la o vârstă la alta, adică poate să evolueze de la o vârstă la alta. Am văzut un filmuleț foarte interesant, există un grup pe Facebook pe care îl recomand, cred că chiar așa e și spune TOC România, în care pe lângă psihologi sunt bineînțeles și persoane care suferă de această tulburare, iar unul din membrii a postat la un moment dat un filmuleț care
mie mi-a plăcut foarte, foarte mult vis-a-vis de modul în care a trăit și trăiește în continuare cu această tulburare. Este sub control, este sub tratament. Trebuie menționat că aici și în funcție de gravitate, de obicei există o combinație între un tratament medicamentos cu psihoterapie și pe tulburările obsesiv-compulsive merge foarte bine terapia cognitiv-comportamentală, adică cele mai multe rezultate s-au înregistrat în acest tip de terapie. Așa că persoanele care se știu ca având anumite probleme, indiferent că primul pas îl fac către un psihiatru sau către un psiholog, dar dacă caută un psiholog, să caute pe cineva care este pe terapie cognitiv-comportamentală. Asta este recomandarea mea. Dar, practic, în primul rând, ca să ajungi în această fază, trebuie mai întâi să conștientizezi, nu? Că ai o problemă de acest gen. Poți să nu o conștientizezi, poți să suferi de tulburarea obsesiv-compulsivă și să nu-ți dai seama? Da, spuneam că există o categorie de persoane care nu sunt absolut deloc conștiente de faptul că acele obsesii și acele compulsii nu sunt în concordanță cu realitatea. Dar chiar și aceste persoane pot să resimtă un disconfort uriaș sau poate chiar aceste persoane resimt cel mai tare disconfortul pe care îl aduce tulburarea. Chiar dacă ele nu sunt conștiente, dar mediul în care trăiesc persoanele, cei din familie, pentru care persoana respectivă este dragă, pot să facă un pas în față și să zică ok, trebuie să luăm măsuri în direcția asta. Crezi că poate să ducă tocul la boli psihice și implicit mai apoi la comportament violent? Există anumite comorbidități, așa, și spuneam că hai să revin un pic la ideea de ticuri, așa, și tulburările ticurilor. Este o comorbiditate frecventă în cazul tulburărilor obsesiv-compulsive. Și ziceam hai să definesc un pic ticurile. Ticurile sunt mișcări motorii sau de vocalizare bruscă, rapidă, non-ritmică, ca de exemplu clipitul sau curățatul gâtului, știi, când da. Deci inclusiv asta poate să fie un tic, dar evident pot fi și alte ticuri și de mișcări stereotipe. Aici e vorba de un comportament motoriu repetitiv care este aparent voit, dar este non-funcțional. De exemplu, lovirea capului, legănarea corpului. Acum, treaba asta cu lovirea capului poți să observi la copii. Se întâmplă să vezi treburi de genul acesta. Sau automușcarea, că și asta este o chestiune care e mai frecventă cumva, adică cel puțin eu am întâlnit-o mai frecvent în cazul copiilor. Și atunci pot exista, dar nu este obligatoriu să existe cele două, adică tulburarea obsesiv-compulsivă cu cea a ticurilor. Trebuie văzut, dar există posibilitatea. Sau o altă tulburare cu care poate să fie sau înspre care poate să ducă și aici trebuie văzut, sunt acele comportamente care duc înspre tulburarea de personalitate obsesiv-compulsivă. Deci ele pot să coexiste sau nu. Alte tulburări ce țin de spectrul schizofrenic sau schizoafectiv ar mai putea să fie alte tulburări obsesiv-compulsive, ca de exemplu tulburarea dismorfică de corp, asta când ești obsesiile și compulsiile se limitează doar la aspecte ce țin de alimentație, dar ele pot să coexiste cu tulburarea obsesiv-compulsivă, smulgerea părului, stai să mă gândesc cum îi zice, tricotilomanie, așa,
Și dacă tot am discutat de tricolomanie, atunci mai există posibilitatea pentru îmi scapă, asta e. Manie? Manie, da. Ceea ce presupune? Momentul în care... Nu, în momentul în care Era încotro te îndrepți. Dar apropo de treaba asta, să știi că trebuie făcută diferențierea între ce înseamnă tulburare obsesiv-compulsivă și acum cumva mi-ai ridicat-o asta așa la fileu și alte comportamente similare compulsiilor, pentru că sunt anumite comportamente sexuale, ca în cazul parafiliilor, care pot fi confundate, de exemplu, cu obsesiile sau, de exemplu, dependența de jocurile de noroc sau abuzul de substanțe. Sunt două lucruri diferite. Pentru că în urma, nu știu, jocurilor de noroc sau a abuzului de substanțe, persoana respectivă resimte o plăcere, pe când persoanele cu tulburare obsesiv-compulsivă resimt acele impulsuri ca fiind intruzive, adică ca ceva negativ. Asta ar fi o diferență destul de mare. Drept urmare, biciuirea poate să fie motivată de o plăcere. Am putea spune că fumatul este undeva între aceste două? Sau fumatul intră în categoria dependenților de substanțe. Știu la ce te referi în ideea în care persoana respectivă simte nevoia să meargă... Simte nevoia, dar și face oarecum plăcere, cel puțin asta afirmă fumătorii. Păi, motivația acolo este strict de plăcere, deși chiar nu este o plăcere din multe puncte de vedere. Da, acum o să mă deteste fumătorii, asta e. Și pe mine trebuie să fac front comun cu tine. Niciodată nu am putut să înțeleg. Știi de ce? Mergând pe simplul principiu că, băi, nu are gust bun, adică nu e bun. Îți explic eu care e ideea cu fumatul. Ai fumat vreodată? Am încercat, dar eu așa am ajuns să nu devin fumător pentru că nu-mi place gustul de țigară. Da, într-adevăr, sunt anumite persoane care pur și simplu nu ajung să fie dependente de nicotină chiar dacă au încercat. Pentru că nu le face plăcere, gustul, adică există acolo anumite lucruri. Dar, în principal, nu știu dacă ții minte, dar în momentul în care ai tras fumul, ai început să amețești. Așa. Și ideea de fumat și creșterea treptată, să zic, a numărului de țigări pe care le fumezi, practic, e din cauza faptului că cumva creierul își dorește să ajungă din nou la starea aceea de euforie pe care o avea la prima țigară. Acum, tema cu fumatul este un pic interesantă în sensul că, din punctul meu de vedere, este unul dintre, una dintre substanțele cel mai ușor, care te fac cel mai ușor să fii dependent. Te ajungi o țigară și ajungi să fumezi ani de zile. Pe de altă parte, în anumite situații, mi se pare dificil să înțeleg motivul pentru care e atât de greu să te lași de o substanță care pur și simplu nu îți creează o dependență fizică. Adică nu este ca și, nu știu, în cazul heroinei în care efectiv corpul își cere să îți iei următoarea doză și în momentul în care ajungi în sevraj ai efectiv dureri fizice crunte și nu numai musculare, adică acolo ai perioade în care ai vărsături, febră, alea, adică ce vezi în filme e într-adevăr așa, e foarte dificil, pe când cu țigara ai pus pachetul jos și corpul tău nu mai cere, adică corpul tău nu este dependent de substanța respectivă. Există o dependență psihică, dar nu e o chestiune care să îți provoace ție, nu știu, dureri fizice.
Da, foarte interesant, pentru că auzisem și de persoane care s-au lăsat foarte greu în ideea în care au avut reacții gen se trezeau noaptea, transpirau și așa mai departe. Da, ai fi zis că sunt dependenți de altceva și nu de țigară, dar probabil că depinde și de... E o chestiune, din punctul meu de vedere, strict legată de motivația pe care o ai, pentru că sunt foarte multe persoane care spun, păi eu vreau să mă las, dar adevărul e că nu au motivația suficientă de a se lăsa. Acum, eu vorbesc din experiență, din dublu experiență, din păcate, și niciodată nu m-am dus pe principiul acela cu reducerea dozei, cu înlocuirea cu tot felul de, nu știu, plasture, spray-uri, mai știu eu ce, alte chestii, tablete ce mai apar, ci pur și simplu prin faptul că am pus jos și am zis acolo rămâi, pentru că nu ești tu cel care mă face pe mine mai puternic sau cumva am nevoie de treaba respectivă. Se poate transmite, între ghilimele, bineînțeles, tulburarea obsesiv-compulsivă? Și aici mă gândesc, de exemplu, la o situație în care ești într-o relație, una dintre persoane suferă de tulburări obsesiv-compulsive, iar cealaltă nu. În timp, persoana care nu suferă poate, fără să-și dea seama, să preia din tulburările obsesiv-compulsive ale partenerului? Wow! Cine se aseamănă se adună, cumva. Da. Pe principiul ăsta, dar nu doar pe principiul ăsta, ci cumva noi căutăm persoane care cumva să ne fie similare nouă și cu care să putem să fim pe aceeași lungime de undă. Acum, noi când discutăm de situația asta, evident nu discutăm despre persoane care să fie într-o stare gravă cumva și să necesite medicamentație sau cumva să aibă disfuncționalități majore pe mai multe planuri în viață. Discutăm despre persoane care eventual au, și poate nici nu discutăm despre persoane care au tulburare obsesiv-compulsivă, cât discutăm despre persoane care au tulburare de personalitate sau trăsături din tulburarea de personalitate obsesiv-compulsivă. Și atunci, cumva, există posibilitatea de contaminare, așa wireless, prin faptul că se împarte aceeași casă. Dar, din nou, menționez, nu discutăm despre situații grave, adică în care într-adevăr să fie disfuncțional. Și îți spuneam chiar la început că anumite trăsături din tulburarea de personalitate obsesiv-compulsivă poate să fie un lucru benefic în viață, adică poate să te promoveze. Faptul că ești perfecționist, dar nu ești perfecționistul ăla care ratează deadline-urile pentru că verifici și reverifici și reverifici și reverifici în ideea de a perfecționa, ci ești atent la detalii, nu lași lucrurile să meargă din mâna ta fără să fie verificat cel puțin o dată, ca să te asiguri că nu sunt anumite greșeli, că ai cuprins toate ideile. Adică asta te poate duce înainte în viață. Acum, eu cu fratele meu și nu numai, avem o glumă vis-a-vis de treaba asta cu tulburarea de personalitate obsesiv-compulsivă. Noi o numim Cornel. Așa. Deci e bărbat și e Cornel. Da, e bărbat și e Cornel. Îți spuneam că afectează mai mult bărbații decât femeile, așa că e cumva normal să îl numim Cornel. Eu mă bucur că nu e Radu. Așa, și de foarte multe ori când, nu știu, anumite lucruri intră în categoria de, nu știu, rigiditate sau de exagerare în rigurozitate, atunci îl amintim pe Cornel, că vezi că iar ești prea Cornel, iar a venit Cornel în vizită. Da. Dar discutăm mai mult despre trăsături de personalitate din tulburarea de personalitate obsesiv-compulsivă și nu de tulburare obsesiv-compulsivă.
Eu cu soția avem un Vasile în casă care apare atunci când cineva nu recunoaște ceva rău, când a făcut ceva rău. Știi cine a fost? Vasile, clar că a fost Vasile. Am o întrebare, ți-am mai adresat-o, să spunem, într-un context off the record. Știu ce mi-ai răspuns atunci, dar vreau să profit că înregistrăm. Crezi că rugăciunea poate fi oarecum o formă de compulsie? Nu vreau să fiu înțeles greșit, nu vreau să contest puterea energetică a rugăciunii, dar mă refer la momentul în care poate ajungi după ani de zile ca rugăciunea respectivă să devină deja ceva mecanic. Nu știu dacă neapărat mecanic, dar hai să, uite, vezi, acum iarăși mi-ai adus aminte de o chestiune importantă. Faptul că există, deci conținutul specific al obsesiilor, aici discutăm de tulburarea obsesiv-compulsivă ca să fim bineînțeleși, variază de la un individ la altul, deși există anumite teme care sunt comune mai multor indivizi. Cele de curățenie, în care, asta spuneam, obsesia de contaminare și compulsiile de spălare, cele legate de simetrie, obsesia pentru simetrie și compulsia pentru repetare, pentru numărare sau pentru organizare, obsesia pentru gânduri interzise sau tabu, și aici sunt obsesiile agresive, sexuale sau religioase, așa, cu compulsiile aferente. Și dacă discutăm despre, nu știu, gânduri interzise sau tabu care au un conținut religios, normal că compulsia va fi adică una facilă care e evidentă cumva, rugăciunea. Bineînțeles, pot fi și altele, că îți faci cruce, că, nu știu, n-aș putea să-ți dau acum alte exemple, dar rugăciunea este una dintre cele mai frecvente care poate apărea. Rănirea, aici faptul că te rănești pe tine, deci asta ar fi obsesia, că te rănești pe tine sau poți să rănești pe alții. Despre ce fel de rănire vorbim? Fizică sau... Deci există și. Aici, uite, îți spuneam de persoana aceea care publicase filmulețul, are vreo 20 de minute și spunea la un moment dat că în momentul în care vedea, dacă țin eu bine minte, acum nu e sigur că reproduc cu exactitate, dar era o chestiune ce ținea de faptul că în momentul în care vedea un cuțit, așa, se gândea că trebuie să stea departe de cuțitul respectiv, pentru că ar fi posibil că dacă ajunge în mâna lui cuțitul, să rănească pe cineva. Deci asta ar putea să fie un exemplu de obsesie, respectiv compulsie. Și mai există o categorie comună, cea în care există o dificultate de debarasare de obiecte. Deci aceea de a stoca obiectele. Obiecte inutile, oarecum, presupun. Inutile, utile, adică pentru unii, nu știu, timbrele ar putea să fie utile, așa, sau monedele, sau mai știu eu ce alte lucruri ar putea să colecționeze, dar pot să fie la fel de bine și lucruri inutile. Uite, m-am gândit toată emisiunea dacă să spun asta sau nu, dar vreau să fac pe băiatul mare, ca și vedetele din state care apar la televizor și vorbesc despre problemele lor. Așa? Adică Kanye West? Da, și mulți alții. Am o tulburare obsesiv-compulsivă pe care eu nu o înțeleg, o fac de foarte mult timp și eu voi împărtăși cu voi, stimați telespectatori. Glumesc puțin. Și anume că de fiecare dată eu nu pot să-mi arunc papucii în stânga, în dreapta. Eu trebuie să-i pun lipiți unul de celălalt și papucul stâng puțin mai sus decât cel drept. Ai idee ce înseamnă asta? Poți să-mi explici ceva din asta? Pentru că eu nu înțeleg mare lucru, dar nu pot să nu fac chestia asta. Dar de aici poate discutăm despre obsesie legată de simetrie, în care, mă rog, asta este ritualul pe care îl ai, faptul că papucul stâng trebuie să fie mai sus decât papucul drept. Deci cam asta ar putea să fie conținutul. Acum, cât de intruziv e, cât de tare te deranjează, dacă cel drept este, nu știu, 2 centimetri mai încolo. Nu-l las așa.
Nu, îl aranjez. Da, adevărul e că mă liniștește, nu știu de ce. După ce fac asta mă simt mai liniștit. Da, aici e exact rolul compulsiei de a te liniști în momentul în care se întâmplă, vezi ordinea respectivă, simetria respectivă. Și asta se întâmplă. Acum sunt anumite lucruri cu care, nu știu, de exemplu, creștem și cumva inevitabil, acum nu știu dacă tu ești așa, dar pe mine câteodată mă mai irită dacă mă duc acasă și văd anumite lucruri, mai ales dacă știu că trebuie să fie poziționat într-un anume loc și nu este în alt loc. Chiar dacă încerc să-l îl ignor o bucată de vreme, după care tot mă duc să-l pun la loc. Eu nu, dar cunosc pe cineva care locuiește cu mine. Da. Dar nu pot să zic că îmi creează, nu știu, o neplăcere în viață, dar într-adevăr încep să mă fixez pe anumite lucruri și mai ales de când am început să stau acasă am observat că ies anumite lucruri din ce în ce mai mult la suprafață pe partea asta și poate tocmai de aia am și vrut să discutăm un pic despre treaba asta. Nu, e clar o discuție care mi-a prins bine și mie. Uite, dacă conștientizezi că suferi de TOC, dar nu ești în faza sau poate nu vrei să ceri ajutor specializat, ești în mijlocul unei acțiuni de tulburare obsesiv-compulsivă, o conștientizezi, ce faci? Ce îți spui ca să repari asta sau să încerci să nu mai faci asta? De foarte multe ori când discutăm despre partea de compulsii, adică există, hai să împart așa cumva, pe de o parte conștientizez că multe din obsesiile pe care le ai nu sunt adevărate sau în concordanță cu realitatea, există o probabilitate mică să se întâmple ceva catastrofal dacă nu acționezi împotriva lor. Compulsiile apar, adică în momentul în care nu faci compulsiile respective, de cele mai multe ori apare sentimentul de vină. Faptul că n-am făcut treaba respectivă. Ceva lipsește. Da, ceva lipsește, am făcut ceva greșit, încep să mă învinovățesc de anumite lucruri și atunci munca merge în direcția aceasta. Dar, de cele mai multe ori, tulburarea obsesiv-compulsivă care nu este tratată, ea începe să devină adică cumva să se agraveze. Pentru că întotdeauna? E sigur că mergem spre agravare? Poți să rămâi doar la un anumit nivel? Dacă nu este tratat, de obicei merge în direcția agravării. De obicei începem cu câte o idee, după care ne construim ritualurile, așa, acele compulsii, dar cu timpul putem să intrăm pe mai multe domenii, să zic așa. Sau, după cum spuneam, să se schimbe temele pentru care sau în direcția cărora avem obsesiile și compulsiile. Acum, recomandarea este, pentru că de obicei la adulți cumva simptomele pot fi stabile în timp, totuși să nu se neglijeze anumite aspecte. Dar, din nou, discutăm despre tulburare doar în momentul în care începem să avem probleme pe cel puțin un plan din viața noastră. Fie că vorbim de, nu știu, planul profesional, fie că vorbim de planul personal, social, atunci discutăm despre tulburare. Cum se numește grupul de TOC de pe Facebook? Întreb pentru un prieten, Radu îl cheamă. Radu îl cheamă. Da. TOC România. Acolo sunt destul de multe informații legate de, și nu doar informații, dar există multe mărturisiri ale persoanelor care suferă de tulburare obsesiv-compulsivă. Este un grup închis, adică trebuie anumite condiții ca să ai acces, pentru că se discută destul de multe informații care, unele dintre ele, poate persoanele nu vor să le divulge publicului larg. Adică mai sunt acolo și niște obsesii sau compulsii care poate nu vrea
persoana respectivă să fie cunoscută de toată lumea. Dar este o platformă foarte bună pentru cei care într-adevăr suferă de această tulburare, au nevoie de resurse. Sunt și alte persoane care au trecut prin situații similare, care pot să vină cu inputurile lor personale, să susțină persoana care trece prin tratament, ceea ce este important. Știi ce? Mi se pare așa puțin simpatic, cred că e cuvântul potrivit. Și nu vreau să fac mișto de cei care suferă de TOC, pentru că și eu sufer într-o oarecare măsură. Îmi place că anumite acțiuni și gesturi pot fi considerate și amuzante. Știi? Sigur că nu e de glumă, se poate ajunge într-o situație foarte neplăcută și gravă cu aceste tulburări dacă nu faci ceva și nu sunt controlate, cum ai spus și tu. Dar îmi place că sunt și aspecte funny și poți să râzi și de tine, ceea ce e bine câteodată să faci în viață. Da, apropo de treaba aceasta, să știi că undeva în jur de 50% din persoanele care au fost diagnosticate cu tulburare obsesiv-compulsivă au avut gânduri suicidale, din care aproximativ, cel puțin astea sunt statisticile prezentate de către DSM, din acestea aproximativ 25%, deci din cei 50%, 25% într-adevăr au avut o tentativă de suicid. E adevărat că în aceste situații s-a înregistrat de asemenea ca având o tulburare de depresie majoră. Dar e o tulburare cu care nu e bine să o neglijăm, tocmai din perspectiva aceasta a statisticilor. Și înainte de încheiere și de ticuri și așa, vreau să mai adaug faptul că, deși de foarte multe ori poate să fie confundate sau pot să trăiască alături de alte tulburări, uite, de exemplu, majoritatea persoanelor cu tulburări anxioase, asta înseamnă, nu știu, persoane care au îngrijorări destul de multe, dar îngrijorările lor sunt legate de viața reală, adică sunt îngrijorări ce țin într-adevăr de viața reală. Cele ce țin de tulburare obsesiv-compulsivă se poate întâmpla să aibă un conținut ciudat sau să fie iraționale sau să fie de natură magică, dar și au întotdeauna compulsii sau majoritatea cazurilor compulsii cumva atașate, dar e interesant că cei care suferă de tulburări anxioase pot să ajungă la tulburare obsesiv-compulsivă și din tulburare obsesiv-compulsivă mai apoi să meargă, bine, să fie împreună cumva, știi? Că astea sunt ca și bolile autoimune. Când ai una, se mai ia de mână cu încă una și cu încă una, știi? Și le iei așa pe rând. Și din tulburarea obsesiv-compulsivă să ajungi la depresie. Adică ele sunt cumva legate, știi? Evoluează din una în alta și trăiesc bine împreună. Ok, gata, Diana, m-am hotărât, vreau să mă duc acasă și să renunț la tocuri. Deși le-am purtat ceva timp, o să încerc să renunț la tocuri. Da, așa, încheiere doar, apropo de să ne amuzăm de treaba asta cu ticurile, nu știu dacă, sau poate știi, la un moment dat unul din câștigătorii Ai Umor a fost o persoană cu Tourette, așa, care, pe lângă faptul că a făcut o conștientizare vis-a-vis de această tulburare, a reușit să facă și haz de necazul lui și de ticurile pe care le avea. Așa că, și asta o zic în ideea în care tulburările de tic, practic o subcategorie este inclusiv cele legate de Tourette. L-am ratat, dar am să-l caut acasă pe YouTube și vă sfătuiesc și pe voi să ne căutați pe YouTube. Eu cu Cioc, o nouă ediție din podcastul nostru a ajuns la final. Diana Zazula și Radu Dărăban au fost alături de voi. Ne reauzim next time. Da, doar o chestie înainte să vă salut. Să știți că luna mai este luna conștientizării sănătății mentale. Mă bucur că am ajuns la episodul 11, așa, că am reușit să abordăm o temă ce ține de sănătatea mentală. Încercăm
pe viitor să acoperim și alte teme, ca și anxietatea, pentru că atacurile de panică. Așa că până una alta, sunt interesată de, propunerile voastre pentru următoarea temă ce ține de sănătatea mentală. Așa că coment fie la YouTube, fie pe pagină. Așteptăm sugestiile voastre. Salutare tuturor, numai bine! Pa, pa!